Dragoș Marinescu și Sorin Zaie sunt cei doi câștigători ai giveaway-ului trecut. Sorin Zaie 3703 încă nu mi-a răspuns la mesaj ca să-și revendice premiul. Sorine, uite-te acolo în comentariu pentru că ți-am lăsat un reply sau uite-te la notificări ca să-ți revendici premiul. Și dacă vă mai înscrieți la giveaway-urile mele, nu uitați să vă mai uitați din când în când la notificări, poate ați primit mesaj de la mine. Ei bine, astăzi avem primul giveaway din 2024, camera MiView C312 de la Mio. Este o cameră care filmează Full HD la 30 de frame pe secundă și are un unghi foarte wide de 130 de grade. Ei bine, camera asta poate fi a voastră, am mai dat din astea. Camera asta poate fi a voastră, tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa, să dați like la acest clip și să spuneți dacă tot avem o mașină japoneză, care este mașina voastră japoneză preferată. Atât, și intrați automat. Și nu uitați să vă mai uitați din când în când la notificări că poate sunteți câștigătorul. Gata, nu mai lungim. Sunt minus 8 grade, oficial este cea mai scăzută temperatură pe care eu filmez o mașină. Am doborât recordul, înainte a fost minus 5. Lexus RX a 5-a generație Radiant Crossover. Mașini cu Luci Popa începe. Pun pariu că nu lași pe oricine la tine în casă sau în mașină din motive de siguranță și intimitate. Din același motiv ar trebui să te protejezi și atunci când ești online. Și cu Surfshark VPN totul devine foarte simplu, pentru că te maschează atunci când intri pe internet prin criptarea datelor importante. E ca și când tu ai conduce o Honda, dar poliția ar vedea o Toyota. Și dacă ești ca mine care nu trece pe acasă decât să doarmă și lucrează pe unde poate, în baruri, cafenele, restaurante, benzinării, hoteluri sau aeroporturi, atunci chiar că ești expus precum o căprioară în lumina farurilor. Pentru că rețelele publice de Wi-Fi sunt cele mai periculoase. Nu ai nevoie de mai multe abonamente pentru mai multe device-uri. Unul singur este suficient pentru toate device-urile tale și ale întregii familii. Laptop, tabletă sau telefon, orice. Am un deal special de sărbători pentru voi. Folosește codul LUCI în linkul din descriere pentru 6 luni gratuite. Și, dacă nu ești mulțumit, Surfshark îți dă banii înapoi în 30 de zile. Luxury Export to the United States. De la asta cred unii că vine Lexus, dar Lexus nu a confirmat acest lucru. Ce-i drept, aceasta este cea mai vândută mașină de lux în America. Și acum vă întreb pe voi, sunt americanii proști că nu cumpără BMW, Audi, Mercedes și așa mai departe și cumpără Lexus drept cea mai vândută mașină de lux la ei acolo, sau știu ei ceva, știu ei un secret pe care noi nu-l știm? Și o să mai repet povestea, am mai spus-o și în celălalt clip cu vechiul RX de la mine pe canal, am mai spus-o. Eu am o mătușă care stă în America și avea un Lexus RX pe care vrea să-l schimbe când se strică. Doar că făcuse 300.000 de mile, adică undeva la 480.000 de kilometri și nu se mai strica. Și n-avea motiv să o schimbe. Într-un final, a schimbat-o, se uita la Cayenne, la XC90, la GLE, la X5, X6, dar tot Lexus RX și-a luat. Dacă nu se strică, nu se strică. Și da, știu că mașina este murdară, sunt minus 8 grade afară, nu este indicat să speli mașina la temperatura asta, așa că din păcate mașina a rămas așa și vedeți că e udă, deci o fi uscat aici, dar pe drum mult spre locul de filmare topește zăpada și e plin de mocirle pe jos, așa că n-am mai spălat-o. În procesul de a eficientiza platformele și motorizările, Lexus RX a trecut la platforma GA-K, adică Toyota New Global Architecture de clasă K. Clasă K care înseamnă orice de la Toyota Camry, Toyota Highlander, Toyota RAV4 până la Lexus ES, NX, RX, TX, care a înlocuit varianta cu 7 locuri de la RX și așa mai departe. În general, cam orice Toyota sau Lexus măricel este făcut pe această platformă. O platformă nouă cu motor transversal la bază cu tracțiune spate, opțional cu tracțiune integrală. Această platformă este gândită să fie mai ușoară, cu un centru de greutate mai coborât și să fie mai dinamică față de vechea platformă K simplă. Asta înseamnă și că RX a pierdut motorizările cu 6 cilindri, adică motorizările, că erau două, V6. Acum avem doar motorizări cu 4 cilindri pe RX. Aspirate, hibride, plug-in hibride sau turbo. Noul Lexus RX pleacă de la 82.000 de euro cu TVA inclus în România. Aici avem o versiune RX 450H Plus, adică plug-in hybrid, cu tracțiune integrală, evident, și în echiparea Luxury, care costă 101.200 de euro cu TVA inclus. Toate modelele vin cu 6 ani sau 200.000 de kilometri garanție. Și măcar nu e versiunea de top, pentru că mai avem F-Sport, Mark Levinson, Luxury Mark Levinson, deci mai sunt versiuni peste aceasta. E aproape de top, dar nu e chiar top.
Lexus RX vine cu 3 tipuri de faruri. LED-uri cu 2 proiectoare pe versiunea de bază, versiunile medii vin cu LED-uri cu 3 proiectoare, însă de la Luxury în sus inclusiv asta avem cele 3 proiectoare și Active Blade Scan, adică tehnologia adaptivă a celor de la Lexus, de decuparea celorlalți participanți la trafic, de a nu-i orbi, de a scana mai bine drumul și a vedea ce trebuie să lumineze și să nu lumineze, și funcționează precum o lamă, un blade, și din acest motiv se numește Active Blade Scan. Avem reflectorul de America, pentru că mașina asta se vinde cel mai bine în America și Lexus au păstrat chestia asta. Avem luminile de zi cu LED și avem semnalizările elegante cu LED deasupra luminilor de zi. Totodată avem aici luminile de ceață cu LED și luminile de cornering, tot cu LED. Astea sunt farurile în față. În oglindă avem un LED mic, dar care se vede cam de peste tot. Și așa arată stopurile care pornesc de aici. Deci dacă vă vine să credeți, pornesc de aici, de lângă rezervor, pac, se duc, traversează lățimea mașinii, avem semnalizare cu LED, avem marșadier cu LED, avem ceața asta cu LED. Hai să vă zic un detaliu interesant. În Statele Unite ale Americii nu ești obligat să ai stopuri de ceață, dar în Canada ești. Și atunci ei în Canada, pentru că mașina este construită și în Canada, noi le primim pe cele de Japonia, dar Statele Unite și Canada le primesc pe alea făcute în Canada. Și atunci primesc stopurile de America fără proiectoare de ceață, cu un proiector de ceață improvizat. Ai băgat un bec aici de ceață în stânga barii spate. Deci, astea sunt diferențele. Dacă vedeți un Lexus RX cu ceață aici, e de America. Și chiar o să încep eu să mă uit. Așa arată designul Next Chapter al celor de la Lexus. Ceea ce înseamnă că spindle grill, știți voi, grilla aia mare așa, cu combinare în formă de L, a devenit un fel de spindle body. Pe măsură ce vom trece la modelele următoare, acest spindle grill va deveni toată în culoarea caroseriei. Uitați-vă la Lexus LBX, spre exemplu, ca să vedeți acolo cum au evoluat lucrurile. La RX, spindle grill-ul ăsta e de la siglă în sus în culoarea caroseriei, ca să ne obișnuim deja cu acest tip de design. Botul a fost și el ridicat față de generația trecută și peste tot avem detalii destul de interesante, adică s-au chinuit un pic la design și îmi place că nu mai avem grila aia exagerată, dar cu toate astea se pare că avem aici un nas de rinocer în bot, mai ales dacă te uiți din lateral. Și dacă te uiți din lateral, mașina zici că este un Alien. Dacă ați văzut Alien versus Predator, zici că este Alien. Oricum arată destul de drăguț. Prizele de aer de aici sunt 100% false, deci n-au niciun rol aerodinamic, cu toate că s-a lucrat foarte mult pe partea de aerodinamică și, în general, toate mașinile noi au o aerodinamică foarte atent studiată. 0,35 este coeficientul aerodinamic al acestei mașini. Nu este rău pentru un SUV din categoria asta, dar nu este nici o valoare, să zici, extraordinară, record, care să te facă să zici wow. Nu, e un coeficient aerodinamic destul de normal. Apropo, vreau să mai arătăm capota. Uitați-vă la capotă, cât de decupată este și cât de mult coboară. Vedeți? Asta chiar e un detaliu pe care nu-l găsești la toate mașinile. De aici a fost ridicată capota în comparație cu generația trecută. O vopsea opțională la RX costă vreo 1100 de euro, dar dacă vreți vopseaua cea mai șmecheră, luați-vă Sonic Copper, care este un fel de roz gold de pe iPhone 7 și arată demențial pe mașina asta. E singura culoare pe care aș lua eu pe mașina aia. Este și cea mai scumpă, costă 1700 de euro, dar merită. Stratul de vopsea 0,15, un strat normal de vopsea, nici prea, nici foarte. Ștergătoarele nu pot fi ridicate nici măcar puțin manual, pentru că sunt băgate bine acolo, au duzele integrate, ceea ce este un lucru bun, însă mașina asta fiind o mașină care nu circulă prea mult, încă mai avea lichid de vară în ea, așa că a înghețat și n-am putut să curăț parbrizul. Dar avantajul este că mașina are parbriz încălzit și culmea nu se văd firele prin parbriz, deci e un parbriz încălzit din ăsta premium. Sunt curios cât costă unul. Apropo de parbriz, el este mai plonjat, mai ascuțit față de generația trecută, iar montantul a fost mutat un pic mai în spate. Asta înseamnă, în mod normal, că vizibilitatea ar avea de suferit, însă cei de la Lexus au montat aici un geam în plus, tocmai pentru a contracara această problemă, și oglinda a fost mutată aici pe ușă. Ce trebuie să țineți minte este că m-a surprins de câteva ori, adică am avut două probleme de vizibilitate în care nu am văzut pietonul care voia să traverseze de pe partea cealaltă. L-am văzut la limită cu coada ochiului, dar
tot există o mică problemă de vizibilitate cu montantul ăsta în față. Nu e o problemă mai mare decât la alte mașini din clasa asta, adică nu vă imaginați, era doar o mențiune a ceea ce mi s-a întâmplat mie când am mers cu ea. Asta trebuie să țineți voi minte. Noi pe Lexus RX sunt jantele de 21, înainte se duceau doar până la 20 de inci. Și au mărit și pasajele roților, era normal să facă niște jante mai mari. E alegerea voastră dacă vă plac sau nu. La versiunea F-Sport, care este singura echipare ce vine cu motorul turbo, deci este hibrid 2.4 turbo benzină, deci aia e singura versiune, e bine, aia primește discuri de 400 de mm cu 6 pistonașe pe față. Spre deosebire de asta care are discurile un pic mai micuți, ventilate față-spate, deci nu vei avea problemă. Cu toate că asta este cu doar 10 kg mai grea decât F-Sportul. Deci aia e un pic mai ușoară cu 10 kg, dar are frânele mai mari pentru că este versiunea Sport. Și acum la F-Sport, Lexus chiar s-a chinuit să facă o versiune mai sportivă, nu doar din echipare, ci și din motorizare. Și apropo de greutate, noul RX este cu 90 de kg mai ușor decât generația precedentă, cu 15 mm mai lat pe față și cu 45 de mm mai lat pe spate. Deci mașina are o prezență ceva mai impresionantă pe șosea. Aceeași platformă i-a permis mașinii să aibă un ampatament mai mare, ceea ce înseamnă mai mult spațiu pentru pasageri, dar asta le-a permis inginerilor să instaleze o traversă sub mașină ca să rigidizeze mai mult caroseria și să le fie mai ușor să seteze suspensia. Totodată, pentru aerodinamică, mașina are o podea aproape plană. Tot la capitolul rigidizare caroseriei intră și cei 2,6 metri în plus de adesiv, cei 7,4 metri în plus de sudură și folosirea sudurii cu laser, frate. Totodată în zona asta a fost montată o spumă de rigidizare. E un mod foarte simplu și care nu adaugă prea multă greutate de a rigidiza caroseria lui Lexus RX. Ei bine, toate aceste modificări se simt la condus. Pentru reducerea masei s-au folosit multe materiale noi, printre care și oțel obținut prin matrițare la cald. Ei bine, montantul C e făcut din oțel prin matrițare la cald, ceea ce îi permite să fie și rezistent, dar și mai ușor decât la generația trecută. Tot la capitolul reducere de masă avem aripi care acum nu mai sunt din oțel, sunt din aluminiu și capacele rezervoarelor și portului de încărcare, care nu mai sunt din oțel, sunt din rășină. Puntea față McPherson a fost redesenată pentru a oferi mai mult confort, dar și să răspundă mai bine inputului șoferului la viraje. Totodată vibrațiile și denivelările vor fi amortizate ceva mai bine. Suspensia spate multilink a fost gândită să ofere mai multă stabilitate laterală, să suporte mai mult cuplu și să ofere un răspuns la direcții ceva mai bun, practic să comunice mai bine cele două punți între ele. Versiunile superioare, inclusiv asta sau F-Sport, vin cu Adaptive Variable Suspension, adică amortizoare adaptive controlate electronic. Nu ai suspensie pe perne pe Lexus RX, dar ai amortizoarele adaptive. Ai două moduri, normal și sport. În modul normal se prioritizează confortul, evident, iar în modul sport sunt prioritizate un ruliu ceva mai scăzut și răspunsul direcției. Ce am uitat să zic despre frâne este că avem un nou sistem de frânare electronic pe versiunile hibride. Versiunea pe benzină, care nu se vinde la noi, aia de America, are sistem pe vacuum. Aici totul este controlat electronic, iar motorașul acesta electronic de înaltă performanță, așa îi zice Lexus, ar trebui să ofere un feeling foarte natural și un răspuns bun la pedală. E bine, pot să spun că nu se simte în totalitate natural, dar e pe acolo. Iar diferența de forță de frânare față-spate este controlată independent de un regulator de presiune pentru a menține o poziție cât mai stabilă pe frânare. Adică să nu se ridice spatele prea mult atunci când frânezi. Dacă alegi versiunea F-Sport, ține minte că sistemul de tracțiune integrală, care este diferit față de acesta, nu foarte, se ocupă și el de partea de stabilizare pe frânare, folosind regenerarea. Și mai primești și punte directoare spate care se mișcă până la 4 grade în direcția roților față atunci când mergi tare sau în direcția opusă roților față dacă mergi la viteze mici. Oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Bun, avem oglinda asta care include blind spot-ul și camera pentru sistemul de camere 360 de grade. Evident că se pliază, este electrică, încălzită, whatever. Însă, blind spot-ul și cu această cameră lucrează astfel încât atunci când tu vrei să deschizi ușa și vine cineva din spate, nu te lasă să deschizi ușa. De ce? Din motive de siguranță. Hai să vă arăt cheia. Asta este cheia. Arată ca mânerul unei katane, o sabie japoneză. Și hai să vedem ce poți face cu ea.
Păi, pe anumite versiuni, dacă încui mașina, ea e pornită acum, dar dacă o încui și apeși de 3 ori, 1, 2, 3, pornește încălzirea auxiliară și poți să încălzești mașina iarna și o astfel de funcție ar fi foarte utilă pe vremea asta. Evident că RX vine cu keyless entry și keyless start, însă, ia fiți atenți aici, avem un mâner care nu se mișcă, da? Opa, mașina m-a recunoscut că am pus mâna acolo și dacă apăs aici, e un mic buton și descuie ușa. Ei bine, dacă o încui, s-a încuiat doar portbagajul, pentru că de aici nu se aude nimic ea. Vedeți? Acum o închid și o încui. Nimic, doar portbagajul. Practic, când încui mașina, se dezactivează butonașul ăsta. În rest, mașina e la fel de descuiată ca înainte. Înțelegeți? Deschiderea electronică a ușii se deblochează sau se blochează atunci când încui sau descui mașina. Pur și simplu nu există mecanism fizic. Ba există, ia fiți atenți aici. Încui mașina și avem aici, ia uite, mânerul fizic. Dacă vreodată moare bateria mașinii, ce faci? Nu vrea. Mă rog, ideea e că aici e. Are el un fail-safe, dar asta este maneta de deschidere în cazul în care moare bateria. Și pentru cei care sunteți curioși dacă îngheață sau nu mânerul, la minus 8 grade azi dimineață n-a înghețat. S-a deschis mult mai bine decât o ușă normală. Mult mai bine decât o ușă normală. De obicei, mașinile când stau la ralanti, se creează o oarecare rezonanță de la unele vibrații. Ei bine, pentru a reduce acea rezonanță, Lexus a îmbunătățit parbrizul și tot haionul. Deci așa au reușit să reducă acea rezonanță. Fix acum s-a oprit motorul pentru că s-a încărcat un pic bateria, că voiam să vă arăt că se aude un pic mai încet decât s-ar auzi un motor normal. Și ca să încheiem cu tot materialul ăsta fonoabsorbant, față de generația trecută s-a folosit mai mult material fonoabsorbant la interior pentru a te bucura de o conversație fără să mai țipi. Nu că înainte trebuia să țipi, Doamne ferește, dar o conversație ceva mai liniștită, fără să urli în mașină și prin metode aerodinamice s-a redus zgomotul generat de oglindă, zgomotul de vânt generat de oglindă și de către montantul A. Până și zgomotul motorașelor geamurilor a fost atenuat. Aceste motorașe sunt foarte silențioase. Apropo, geamurile sunt duble și da, avem la toate cele 4 uși protecție împotriva prinderii mâinilor. Geamurile nu sunt duble în spate, dar măcar coboară de tot. Și surpriză, avem și perdeluțe. Și aici ajungem la spate. Un spate destul de simpluț și avem așa, antenuța, eleronul. Unde este ștergătorul? Păi bă, ștergătorul este ascuns. Uite-l, vedeți? E ascuns aici frumos, sub eleron, ca să fie cât mai elegant, să ajute și la aerodinamică. Evident că tot acolo se află și stropiliciul, dar arată un pic ciudat așa, fără ștergător, arată destul de simplu. Și aici avem camera de marșarier, care se murdărește destul de ușor. O să revenim la ea imediat. Și reflectoarele care sunt foarte jos, țeava pe dreapta. Aici mă bucur că nu avem un difuzor de la fals, probabil că la F-Sport ai un difuzor fals, au vrut să păstreze ceva pentru ei și prize de aer cât se poate de false. Însă Lexus ne menționează că mașina aceasta vine cu oglindă digitală. Dacă tu ai luneta obstrucționată de pasageri sau haine, vari motive, nu contează, ai o cameră undeva pe aici și un ecran în oglindă care proiectează în timp real imaginea acelei camere ca tu să ai vizibilitate mereu. Aceasta este o cameră pe care o folosești în timp ce mergi, diferită față de camera de marșarier. Nu este nimic nou, am mai văzut la o grămadă de mașini acest lucru. Însă, unde se află acea cameră? La Land Rover, Range Rover, se află în antenă. Aici nu văd decât asta. Doar că atunci când mergi cu mașina, tu poți să-l vezi pe cel din spatele tău dacă se scarpină în nas. Și atunci camera trebuie să fie undeva mai sus. Și am găsit-o. Asta este camera. În zona asta. Și acum hai să o închidem. Azi dimineață. Eu nu știam unde e camera. Am crezut și eu că e în antenă. Azi dimineață, mașina bocnă, înghețată. Și m-am gândit în felul următor. Nu mai aștept eu până se dezaburește geamul spate. Plec și folosesc camera asta. Problema era că era luneta înghețată. Și atunci trebuie să aștept 5 minute și nu am putut să merg nici măcar cu camera asta. Indiferent de versiune, primești gardă la sol 18 cm. Dar aici în față poți să treci peste borduri
de 29 de centimetri. O valoare decentă, aproape de 30 de centimetri pentru un SUV din clasa asta este bine. Mașina asta nu este un off-roader, nu o să fie niciodată un off-roader, chiar dacă acum are trail mode, o să vorbim despre el un pic mai târziu, însă nu o să fie niciodată un off-roader. Am descoperit ceva. Vedeți? Nu mai avem sigla Lexus cu albastru. La modelele hibride anterioare primeai sigla Lexus cu albastru și știai că este hibridă. Acum toate fiind hibride n-au mai pus. Și am uitat să spun că avem și un diametru de bracaj de 12,6 metri. Nu este extraordinar, îți va lua ceva să întorci mașina, dar aia e riscurile meseriei. Mergem la portbagaj, dăm o singură dată, acum. Și a mers. Evident portbagaj electric, evident copertină care se dă ușor, evident, de fapt nu e așa de evident, podea plană, margine de încărcare plană, foarte bine. Și o lățime minimă de 108 cm și o adâncime de 107 cm. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, ia uite câta deschidere aici, înseamnă că intră 4 saci de golf. Wow! 4 truse de golf intră în portbagajul ăsta. Nu e rău deloc. Volumul per total, așa nu e exagerat de mare. Până aici sunt 461 de litri. Până sus la plafon sunt 612 litri. Ceea ce îl face destul de ok. Dar până aici 461 de litri. Oricum, nu e nici cu mult mai mare, nici cu mult mai mic decât ce oferă rivali. Avem un cârlig aici, o priză de 12 volți aici și, surpriza surprizelor, banchetă rabatabilă full electric. Și până se rabatează bancheta full electric, o să vin eu și o să vă spun că centura are propriul său decupaj aici, ca să nu fie prinsă, însă, din păcate, nu prea funcționează. E mai mic decât centura. Puteau să-l facă altfel. Și dacă vrei să ridici bancheta, poți să o ridici electric de aici. Ai butoane și pe banchetă, dar și în spate la portbagaj. Asta înseamnă lux. Dacă vrem să închidem portbagajul, evident o putem face din cheie, o putem face din acest buton, de la acest buton. Țineți minte un singur lucru. Mașina are în sistemul de infotainment 5 trepte prestabilite de deschidere a portbagajului. Încă 3 detalii aici. Camera spate nu are spălător, deci așa o să rămână murdară până când o speli tu. Mașina poate tracta până la 2 tone. X5 plug-in hybrid tractează 2,7-2,8 tone și aceasta este cea mai furată mașină din Canada. Portbagajul vine și cu o podea falsă, de fapt e o podea falsă destul de mare și cu material fonoabsorbant, cu spațiu de depozitare aici, unde vedeți aici este bateria de 12 V de plumb a mașinii și aici se află panoul de siguranță, dacă trebuie să ajungi la el. Și el antifonat. Da? Deci, asta ca să știți. Deschidem capota și ea stă. Deci dacă nu vrei să o ridici de tot, ea stă. Are amortizoare, are antifonare, are și 2 clicheți de ăștia de siguranță în plus, astfel încât atunci când o închizi, mașina îți oferă și mai multă siguranță, dar și mai puține vibrații la viteze mari. Și avem și aici, uitați, bateria, că v-am arătat-o în spate, bateria de 12 V este în spate și bateria litiu-ion este în podea, bateria sistemului hibrid. La versiunile full hybrid, bateria este sub bancheta spate. Aici este în podea. După cum am spus, nu mai avem motorizări V6, avem doar 4 cilindri în linie și avem 3 versiuni de 2,5, una pe benzină, una full hibridă, una plug-in hybrid, adică asta, și un 2.4 turbo pe benzină full hybrid pe RX 500F. Pentru că Toyota a dorit să reducă numărul motoarelor în gamă, avem pe Toyota Camry, pe Toyota RAV4, pe Lexus NX și pe Lexus RX, dar și pe multe altele, A25AFXS-ul acesta, care formează tot felul de, și pe ES, care formează o grămadă de sisteme hibride, și pe Highlander în diferite versiuni de putere. Adică 2.5, 4 cilindri, aspirat, ciclu Atkinson, randament 41%, construcție din aluminiu și injecție mixtă. E același motor pe care îl regăsim din 2017 pe Toyota Camry. Motorul este acompaniat de 2 motoare electrice de tracțiune. Unul pe puntea față, unul pe puntea spate. Simplu ca bună ziua. În rest, sistemul acesta hibrid este același sistem tip Power Split pe care l-am regăsit și pe alte modele Toyota, hibride plug-in sau hibride normale. Este un sistem serie paralel cu angrenaje planetare și se numește
în limbaj popular ECVT, dar nu are nicio legătură cu un CVT normal, pur și simplu variază raportul de transmisie în mod constant cu ajutorul motoarelor electrice MG1 și MG2. Atenție! MG1 este motorul de tracțiune, MG2 este motorul auxiliar, nu este motorul de pe puntea spate. Trebuie menționat că acest sistem planetar folosit de Toyota de foarte, foarte mulți ani a fost schimbat pe varianta Lexus RX500H, care folosește o cutie automată cu 6 rapoarte și convertizor surprinzător, tocmai pentru a transmite senzația asta de sportivitate pe versiunile F-Sport. Dar 350H, 450H au același tip de sistem. La versiunile aspirate avem sistemul de tracțiune integrală E4, da, cu motor electric frontal, motor electric spate, două transaxle-uri, unul față, unul spate și pentru prima dată la un Lexus RX puntea spate, de fapt motorul spate este mereu pornit, ceea ce înseamnă că atunci când pleci de pe loc vei avea tracțiune integrală permanentă. Nu te vei mai baza doar pe față atunci când pleci de pe loc sau atunci când sarcina este mică. Pentru prima dată E4-ul acesta este un sistem de tracțiune integrală permanent. Ei bine, pe 500H avem Direct4, un sistem similar folosit pe versiunea electrică RZ sau pe Toyota BZ4X sau pe Subaru Solterra, da? Cu motor spate și invertor spate separat și astfel se transmite cuplu ceva mai direct față de celelalte versiuni, cu altă distribuție de cuplu, adică 100-0 până la 20 față sau 80 spate. Dar vom vorbi despre acest model când o să-l luăm la test. Chiar sunt curios să văd cum merge. Motorul pe benzină produce 185 de cai putere la 6000 de ture, 3200 Nm, 227 Nm între 3200 și 3700 de rotații pe minut. Motorul electric frontal 182 de cai putere, 270 Nm, cel spate 54 de cai putere, 121 Nm și astfel mașina prinde 200 de km la oră, toate prin 200 de km la oră, însă timpul de accelerație este de 6,5 secunde până la 100 de km pentru 100 de km pe oră pentru versiunea asta plug-in hybrid. 500H nu este cu mult mai rapid 6.2. Eu aș alege versiunea 350H hibridă normală pentru că nu ai nevoie neapărat de mai multă putere și dacă n-ai nevoie de plug-in hybrid este versiunea ideală. Bușonul nu se poate deschide dacă mașina nu este descuiată. La anumite electrice se poate, la asta văd că nu se poate. Bateria litiu-ion, apropo, versiunile hibride au nickel metal, nu au litiu-ion. Doar asta este litiu-ion, 18,1 kWh brut, nu știu cât este net, autonomia între 62 și 69 între 65 și 69 de kilometri. Se încarcă la 6,6 kW, în 2,5 ore este încărcată la maximum. Evident că iarna va consuma mai mult și vei avea o autonomie mai mică. Consumul pe care eu l-am scos cu bateria descărcată, București, aglomerație, minus 8 grade, știți voi, traficul ăsta din București, oribil și ceva de neu, 8. Nu e rău. Acum mașina a stat pornită de câteva ore bune, are consum 22, dar am și resetat consumul când am ajuns aici. Am ajuns la interior, începem cu scaunele. Scaune care sunt acum mult mai confortabile, au mult mai multă pernă, mai multă spumă și dacă sunteți atenți la versiunile de top, avem suport pentru coapse fără gaură. Da? La germani, la mașini nemțești sau la altele de lux, ai aici o gaură. În momentul în care se extinde acest suport pentru coapse, aici nu mai ai și o persoană înaltă va sta confortabil tot timpul. Scaunele sunt reglabile, evident electric, cu memorie, încălzite, ventilate, dar într-adevăr n-au masaj. Există 3 tipuri de tapiserii pe noul Lexus RX. Avem pentru prima dată o piele vegană, pentru cine dorește, pe versiunea de bază. Pe versiunile normale, pe versiunile medii, să spunem așa, avem o piele naturală și avem o piele semi-anilină, adică o piele tratată pe versiunile de top. Asta este pielea semi-anilină de la Luxury în sus și avem și niște inserții embosate în microfibră, atât pe panourile ușilor, cât și pe lateralul scaunelor. Și mai avem aici tot așa un material foarte moale în plafon, dar nu este microfibră, e ceva burete, spumă, ceva textil. Mare atenție la el. Oricum, pielea este de top.
Volanul, evident, se reglează electric, este rotund cu decupaje, cu padele apropiate și despre butoane vom vorbi la ergonomie. Plus senzorul aici pentru atenția șoferului, care e foarte enervant. Dacă te duci să schimbi ceva la climatizare, șoferul nu este atent, te rog, uite-te la drum. Păi și atunci cine vrei să mai seteze climatizarea? Că voi ați pus-o pe ecran. Deci, între tehnologie și design există o oarecare tensiune. Bun, manetele se simt bine amortizate, totul de calitate și îmi place că ai farurile de ceață la o rotiță care tot așa se simte bine la atingere. Deci, pe partea de volan, nota 10. Apropo, volan în piele, încălzit și cu elemente de lemn. Ash Sumi Black se numește acest element. Deci avem volan și piele și lemn și încălzit. Bun. Continuăm cu materialele. Pentru asta avem nevoie de Nelu Ciocănelu. Moale, evident aici nu dăm că e lemn, moale și aici la microfibra se vede acolo. Moale, mult piano black în zona asta și ecranul, dacă se curăță, se poate zgâria. Recomand o folie pe toată zona asta. Unde vedeți piano black, recomand folie sau ecran. Moale. Opa, aici începe să fie tare, aici în jos, da? Așa, moale, cotiera e moale, dar cam atât. Doar în zona asta de jos avem plastic tare, în rest numai materiale ca lumea. Lemn, spumă, piele, microfibră, construcția este top, nu se mișcă nimic. Aici în spate se mișcă foarte, foarte puțin, dar eu trag foarte tare, adică nu se facă nimeni chestia asta. Deci construcția este solidă, japoneză, exact cum trebuie. Trecem la spații de depozitare. Avem aici un spațiu în mâner, destul de spațios, adică încape un telefon din ăsta mai micuț așa și o ruletă și este și capitonat. Hai să vă arăt surpriza surprizelor. Aici avem un spațiu de depozitare mic, nu e nimic neobișnuit, însă el este capitonat și, atenție, amortizat. E prima dată când văd un spațiu din ăsta mic amortizat. Bravo, Lexus! Mai avem aici un spațiu pentru un telefon, wireless charger pentru alt telefon și pentru al treilea telefon avem încă un spațiu de depozitare. Dar poți să pui nu doar telefoane aici, poți să pui cam orice vrei tu. Și dacă vrei, și este dorința ta, totul poate fi ascuns. Și vedeți cât de amortizat este acolo. Două suporturi de pahare, unul aici, dar dacă ai nevoie de spațiu pentru o sticlă din asta mai înaltă, o apeși sau apeși pe buton și ea revine la loc. O cotieră care se deschide de aici sau de aici și este spațioasă, încăpătoare și capitonată. Torpedoul este amortizat, capitonat și cred că e și iluminat. Nu e iluminat. Nu putea să fie și iluminat. Și un spațiu pentru card aici. Avem un suport pentru tichet de parcare sau card și suport pentru ochelari. Deci la capitolul spații de depozitare, Lexus RX nu dezamăgește. Hai să vorbim despre ergonomie. Până aici totul bine. Deschizi ușa foarte ușor. Avem butoanele pentru geamuri, oglinzi, încuiere, descuiere. Vedeți, nu se aude absolut nimic. Benzină, portbagaj, memoria la scaune, tripul pe care îl resetezi de aici, exact ca la orice model Toyota sau Lexus, mai puțin AIGO și luminositatea tabloului de bord. Deci în zona asta totul este ușor și la îndemână. Îmi place. Volanul, o să vorbim despre el imediat cu butoanele sale, pentru că trebuie să îmbinăm tabloul de bord parțial digital cu head-up display-ul, deci revenim la el. Butonul de parcare automată, camerele 360 de grade, o să le arătăm și pe acelea. Două USB-C-uri, niciunul pentru conectivitate, încă un USB-C, nu pentru conectivitate, și USB-A pentru conectivitate Apple CarPlay, Android Auto și streaming de muzică la calitate înaltă. De ce n-au pus USB-C? Mă gândesc că deja aveau sistemul făcut pe USB-A și n-au mai vrut să facă USB-C. Și mai bănuiesc eu că e vorba și de sistemul de sonorizare Mark Levinson, care necesita USB-A pentru streaming de muzică la calitate înaltă, bănuiesc eu. Și mai avem o priză de 12V aici, deci 4 USB-uri și o priză de 12V, ai loc să-ți încarci absolut tot ce vrei, plus wireless charger dacă te pasionează. Schimbătorul de viteze e unul normal de model hibrid, culmea și la modele non-hibride avem același schimbător, deci îl muți așa dintr-o parte în alta, cu piciorul pe frână, drive, neutru, reverse și
sport încă o dată. Așa, sport este așa. Uite ceva, înveți minte, eu sunt obișnuit cu mâna dreaptă, dar nu mai vedeți voi dacă folosesc mâna dreaptă. Auto hold, frâna de parcare electrică, SP off, modul trail, care este un mod de off-road care îți permite să folosești cuplul mașinii la viteze mici. E un fel de reductor, doar că este realizat exclusiv electric. Și modurile Hybrid Vehicle, Electric Vehicle și Hold Charge. Hold Charge, dacă tu apeși pe modul Hybrid Vehicle, atunci tot ce ai încărcare în baterie va rămâne nedescărcată până când vei avea nevoie să descarci și treci tu automat pe modul auto sau pe modul electric. Modul auto îl mimează pe cel electric până golește bateria, dar dacă ai nevoie de putere, pornește și motorul electric. Modul electric pur nu pornește motorul electric până nu golești bateria. Hai să vedem. Avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, mâner, microfon pentru telefon sau Bluetooth și parasolar cu lumină, dar surpriză, vreau să spun că se extinde parasolarul, dar degeaba, pentru că în poziția mea de condus îmi dau cu el în cap, trebuie să-l împing un pic și se extinde. Bravo Lexus, se extinde și la pasager. Luminile sunt aici cu touch, nu sunt cu senzor de proximitate cum se întâmplă la alți producători. Ba da, e cu senzor de proximitate, dar e prea aproape senzor de proximitate. Și copertina, cu protecție, copertina plafonului panoramic cu trapă. Și da, poți să deschizi dacă vrei și trapa. Și da, plafonul panoramic este absolut imens. Este până în spate. Deci cam așa stăm la capitolul ergonomie. Acum hai să intrăm mai în detaliu. Versiunile superioare au și funcția asta. Să muți scaunul pasagerului. Cam așa arată head-up display-ul, însă lucrurile nu se termină aici. Butoanele de pe volan, adică acestea, nu sunt inscripționate, însă dacă revii și te joci pe aceste butoane, observi că ele îți spun ce fac. Nu ți apare în tabloul de bord chestia asta, ți apare doar aici la head-up display. Nu s-a mai încălzit, tot minus 8 grade sunt. Acesta este tabloul de bord, parțial digital, pentru că în stânga avem backlight. Și observăm că dacă schimbăm printre modurile de rulare, se schimbă și culoarea. Albastru, alb sau roșu. Acum, dacă vrei să mai schimbi informația în tabloul de bord, o poți schimba de la butoanele de pe ecran. Și mai poți face un lucru, să customizezi, să ai turometru, vitezometru sau Eco și Power dacă te duci la modul de rulare Eco. Dacă ești pe modul Eco, în schimb, în loc de turometru ai Eco Power, vitezometru și nimic. Adică sunt tot felul de combinații din astea pe care le poți face cu Lexusul RX. Hai să vedem funcția prin care Lexus nu te lasă să ieși din mașină. Avem un prieten cu un Volvo în spate și în momentul în care încerc, Watchful traffic. nu te lasă să deschizi ușa în calea traficului și abia după ce a trecut s-a deschis ușa singură automat. Sistemul de infotainment are 14 inch, este imens pentru că nu este ultra-wide. Ăsta este tot ecranul. Până aici, inclusiv rotițele de climatizare fac parte din ecran. Aveți butonul de start frumos aici, dar dacă tot am început cu sistemul de climatizare, hai să vedem ce oferă. Deci, dacă vrei ventilatorul, trebuie să umbli pe ecran. Dacă vrei să setezi temperatura, umbli aici. Evident că avem auto, avem de toate. Avem climate concierge, adică auto pentru scaunul încălzit și volanul încălzit și pentru scaunul ventilat, dar mie îmi place să-l țin așa cum vreau eu. Avem sync, avem 3 zone, avem și opțiunea pentru spate. Deci dacă dai pe rear, atunci poți să modifici climatizarea în spate și mai avem câteva setări, precum S-Flow, care detectează care pasageri sunt la bord și direcționează aerul către aceștia, De-Icer-ul, care este parbrizul încălzit, și Nano EX-ul, care este o tehnologie inventată de către Panasonic. Este practic un purificator de aer care atacă particulele dăunătoare, emite molecule de apă ce conțin particule microscopice de radical hidroxil pentru a ataca mirosurile, bacteriile, virusii, polenul, alergenii și mucegaiul. Dar în același timp, apa asta previne, aceste particule de apă previn evaporarea umezelii din mașină și îți ține pielea hidratată. Deci te și hidratează când conduci. Arătăm și camerele 360 de grade, celebra
rotiță a lui Toyota sau așa, dacă vrei. Ce este interesant este că poți schimba și culoarea mașinii. Poți să o faci verde dacă vrei. Culmea, astea sunt culori pe care Lexus nici măcar nu le vinde pe mașina asta, dar măcar ele sunt pe ecran, nu toate. View under vehicle, cornering view, 3D display și așa mai departe. Hai să vedem ce înseamnă să vezi pe sub mașină. Pentru că dacă băgăm în marș arier și mergem cu spatele, observăm cum mașina își creează singură imaginea de sub mașină. Evident că avem linii, evident că avem și un mod ultra-wide. Camera asta este una decentă. Dacă dai pe navigație, dispar anumite setări de la sistemul de climatizare. Aici la media îți arată cine cântă și ce cântă, la telefon te duce pe CarPlay și aici sunt setările. Drive Mode, Normal, Eco și Custom și Sport, și le selectezi tu cum vrei tu. Ne întoarcem, control pentru scaune și dacă vrei poți să pliezi bancheta de pe ecran, ceea ce e foarte tare. Driving Assist, toate sistemele de asistență. Trip Info, aici este informația despre consum și trip. Energy Flow, ca să vezi fluxul de energie și îți arată și dacă încarcă sau nu. Programul de încărcare, dacă vrei să ai așa ceva. Cuplul, cum este distribuit, presiunea în anvelope sau Customize. Și la Customize poți să customizezi ce vrei tu, de la head-up display, la tabloul de bord, la lumini, la lumini ambientale și ai 64 de culori de lumini ambientale, la comenzile pentru uși, boarding and exit. Apropo, scaunele, că am uitat să zic chestia asta, ai seat slide, steering column și seat lift, adică dacă scaunul e dat la maxim, la maxim în sus, cum e la mine, ca să ieși se duce în jos, dacă e prea jos se duce în sus și așa mai departe, ca să ai o ieșire cât mai facilă. Nu foarte multe mașini au așa ceva. Modul custom, charging, presiune, climate, utility și oil maintenance, dacă vrei să resetezi intervalul de revizie, dar nu o să facem asta acum. Aici mai e web browser și aici mai ai setările. Aici avem setările, dacă mergi la general și dai reduce animation, nu mai are animații acest ecran. Merge fără animații și atât. Și cam acesta este sistemul de infotainment. E simplu și complicat în același timp. Simplu față de vechile sisteme, încă puțin complicat. Complicat pentru că dacă te duci în CarPlay, tu nu ai buton de home nicăieri. Dacă vrei să ieși de aici, trebuie automat te duci la Lexus și să ieși de aici. Și mai este o chestie, te duci la media, te duci aici și de aici setezi egalizatorul. Nu e din sound settings, din setări, ceea ce e foarte ciudat și contraintuitiv. Dar sistemul de sonorizare se aude bine. Ai surprinzător de mult bas în mașina asta, deși nu este sistemul de sonorizare de top. Ai 12 boxe cu tot cu subwoofer și amplificator capabil să citească surse de înaltă fidelitate și înaltă calitate. Ba chiar are un convertizor ce poate transforma muzica comprimată în muzică lossless, iar Mark Levinson, care vine pe Luxury Mark Levinson și care vine pe F-Sport Mark Levinson, e bine, acolo ai 21 de boxe, alt amplificator, noise cancelling, redare și mai bună a fișierelor lossless, deci este unul dintre cele mai bune sisteme de pe piață, dacă nu chiar cel mai bun. Nu, unul dintre cele mai bune, hai să nu îl lăudăm chiar atât de tare, dar este demențial. Oglinda, că tot v-am arătat-o mai devreme, poate deveni ecran cu o grămadă de setări. Mai sus, mai jos, stânga, dreapta, rotație, zoom, luminozitate și asta e ceva, dar îmi scapă ce. Nu știu, e o steluță. Și dacă închizi oglinda, rămân setările. O scurtă perioadă, după aceea dispar și ele. Am ajuns și în spate, scaunul dat la maximum în spate, loc la picioare este, n-ai cum. Într-un rival de-a lui X5 n-ai cum să n-ai. Plăsuță pentru diverse obiecte ca la avion. Bancheta este moale, dar vezi, tu stai un pic așa. Deci nu drept, așa, e ridicat șezutul un pic cam mult. Asta se rezolvă cu spătarul reglabil electric. Și acum stai ca șeful. Evident că și bancheta din dreapta se face așa dacă vrei, dar trebuie să aibă pasagerul acces la mână. Ok. Și să vedem ce mai e pe aici. Păi, butonul de deschidere, evident, încuiere-descuiere dacă vrei acest lucru, perdeluța pe care ați văzut-o mai devreme, mâner, cârlig și culmea. Dacă n-ai nevoie de perdeluță, mai ai două cârligi aici, două umerașe. Asta e foarte drăguț. Avem buzunare imense pentru că ai loc de o sticlă de 2 litri de apă. Avem guri de ventilație, doar că nu poți să selectezi
ventilatorul în spate. Ai climă, dar ai doar temperatură. Nu ai și ventilator. Doar așa poți să-l mai miști un pic. Ideea este că dacă în față e dat pe minim, tu ce faci? Tu nu poți să dai decât mai mic decât minim. Nu poți să dai mai mult decât minim. Ceea ce e păcat. 2 USB-C-uri, încălzire, ventilație, tot ce vrei. Priză de 220, se știe, șeful în spate are laptopul, trebuie să umble la el. 2 suporturi de pahare. Amortizate și aici un spațiu de depozitare. Asta cred că e singurul spațiu neamortizat în toată mașina. Și lucrurile nu se opresc aici pentru că ai și ski hatch, poți să ajungi în portbagaj, să-ți vezi toate bagajele și după aceea să urci la loc. Ai lumină, evident, din asta cu senzor de proximitate, dar senzorul e foarte, foarte... De fapt, toate sunt cu senzor de proximitate, mă, că n-ai cum să pui touch la o bucată de plastic la bec. Toate sunt cu senzor de proximitate și, evident, plafonul panoramic imens, dar dacă ești foarte înalt, bine, nu mă refer acum, dar dacă stai drept și ești foarte înalt, să zicem peste 1,85, e posibil să dai cu cap. Dar, din nou, o rezolvi stând pe spate. Bancheta spate la RX este una dintre cele mai mișto la o mașină din clasa asta. Dacă n-ai avea plafonul panoramic, ai avea un spațiu pentru cap, dar în rest le ai pe toate. Începem cu parcarea automată. Cum vreau să parchez? Și îți arată aici, select exit direction. Păi nu vreau exit direction, eu vreau să parchez. Nu vreau să ies din parcare. Bun, parcarea este așa, perpendicular parallel. Bun. Eu vreau perpendicular parking și vreau să parcheze, uite așa, cu spatele. Că așa e corect să parchez cu spatele. Ok. Set parking space. Păi și... Am înțeles. Este pe sistem din ăla de trebuie să te duci tu la locul de parcare și să-l selectezi tu. Brake pedal is not pressed. Aha. Uite locul. Ok. Start. A semnalizat. Așa. O să-mi taie pe jocul ăsta calea, nu o să-mi taie, ok. Nu mi-a tăiat-o. Cum a găsit ea dungile. Deci tu trebuie să te duci lângă locul de parcare în care vrei să parchezi. El ți-l vede, el, adică Lexusul ți-l vede. Transparență. Ți-l vede și parchează la perfecție. Fabulos. E unul dintre cele mai automatically unlocked all doors when shifting to P. Deci s-au descuiat ușile când mașina a pus-o în parc. Deci a parcat-o la perfecție. E unul dintre cele mai bune sisteme de parcare pe care le-am văzut. Mai greu cu ajunsul până acolo, că nu-ți găsește locul de parcare. Nu trebuie să dai tu o tură și el ți-l vede. Nu, tu te duci unde vrei să parchezi și după aia apeși pe, vreau aici. El vede locurile de parcare, vede până la 3 în același timp și tu selectezi pe care vrei. Interesant. Acum, hai să o și conducem. Hai să vedem cum merge mașinuța. Se observă atunci când accelerezi un mic zumzet de motor. Pentru că motorul trebuie să fie un pic mai turat, să fie pe post de generator la vitezele astea, până se încarcă bateria. Dar, la viteză constantă, mi-a scos 58,9 decibel pe decibel metru pe traseul meu de test și atenție, era și drumul acoperit foarte, foarte puțin cu zăpadă și gheață și se mai auzeau mici zgomote de la zăpada care era pe asfalt sau gheața care era pe asfalt, la schimbările de suprafață și mai departe. Schimbări de suprafață la care Lexus a mai lucrat pentru a face trecerea asta ceva mai insesizabilă de către pasageri. Vizibilitatea nu prea am ce să-i reproșez. Bine în față, bine în lateral, bine în oglindă. Dacă am nevoie, pornesc și oglinda asta. Bine și în zona aia din spate. Singurul loc unde am să-i reproșez ceva e aici. Dar montatul ăsta nu e foarte gros, dar la modul cum e pus, e posibil să acopere niște pietoni, așa cum mi s-a întâmplat mie. În schimb, poziția la volană și confortul, rar mi-am găsit poziția la volan atât de bună în vreo mașină. Dar așa e în general la Toyota și la Lexus. Pentru persoanele scunde, probabil că și ei sunt japonezi, sunt mici, fac poziții la volan excelente. Dar n-am auzit pe cineva care este înalt să se plângă neapărat. Vedeți cum se aude? Noi suntem pe Eco acum, pe modul hibrid, că bateria e descărcată, deci nu putem să mergem pe electric. Hai să-i dăm o talpă. Kickdown. Cam așa se aude. Același zgomot
constant de ECVT. Ui, că are nevoie de puterea motorului termic pentru a genera curent electric, să mergi tu tare. Dar mașina merge, adică n-ai treabă. La 300 de cai ar fi culmea să zici că e vreo problemă. Și asta e pe modul eco. Da? Și uitați-vă acum la vitezele astea cât de silențioasă este mașina. La viteze mari nu se apropie multe mașini de Lexus-ul ăsta RX. Chiar nu se apropie. Cred că nici LS-ul nu era atât de silențios. Ba, nu, LS-ul era. Era tot la nivelul ăsta. Dar pentru un SUV mai mult decât decent. Ce e enervant este că dacă vrei să schimbi modurile de rulare, poți să faci tu o schemă și să-ți spui scurtăturile de moduri de rulare aici. Poți să spui pe stânga climatizarea și poți să spui pe dreapta modurile de rulare. Dar atunci pierzi celelalte funcționalități. Și atunci te duci aici, te duci aici și dai pe sport. Hai să nu lăsăm pe normal, hai să dăm pe sport. Se face turometrul roșu și hai să mergem. Opa, ce alunecă. Oh. Ia să vedem. Și cam așa se aude. 5000 de ture, cam așa o ține la o accelerație constantă. Problema este că traseul pe care mergem noi acum efectiv este înghețat. Se simte diferența de confort față de modul normal sau eco, pentru că pe eco avem modul confort și aici avem totul alb. Deci n-am ce sport să-i dau pe aici, pentru că efectiv totul alunecă. Însă vă puteți da seama de cum răspunde motorul, că răspunde un picuț mai bine. Hop. Doar că într-adevăr se aude chestia asta. Se aude CVT-ul, se aude motorul cum se turează. Dacă vrei să faci o șpecherie, o treci pe secvențial, trebuie să ții minte că tot CVT e și acolo. Adică doar că imită mașina schimbarea de treaptă, știi? Pot și eu să schimb de pe manual dacă vreau. Dar uitați-vă aici, a treia nu mă lasă cu a doua, că vezi, Doamne, se turează prea mult motorul. Dar i-am dat a doua acum și era aceeași turație. Și dacă îi dau a întâia, acum e aceeași turație. Pentru că nu se întâmplă nimic. E doar o frână de motor. Și dacă ești pe modurile mai eco, mai și regenerează un pic mai bine frână de motor. Dar se simte un pic mai rigidă mașina. Opa! Ia! Nu se întâmplă nimic! Padele astea sunt inutile. Dar singurul loc unde într-adevăr sunt utile, la frâna de motor. Acolo da. Ai frână de motor. Hop. Uite, a căzut copacul, săracul. Ai frână de motor atunci când ai nevoie de ea, gen acum. Pedala de frână, da, nu e 100% naturală. Sistemul ăsta de frânare electronic încearcă el să-ți dea același feedback. Îți dă o greutate în pedală atunci când frânezi, dar nu-ți dă acel 10% în plus de încredere când frânezi, știi? Tot un pic amorțită e senzația, dar nu cu mult. Ia, hop. Mașina e destul de stabilă și este mai manevrabilă, este mai dinamică, este mai plăcută la condus decât era înainte, mai ales pe modul sport, dar chiar și așa suspensia tot moale și spre confort este. În schimb, pe gropi de nivelărie, tramvai, polițiști morți din ăștia, n-ai niciun ce râde Harry Potter acolo, nu se aude nimic. Și asta a fost pe sport, dacă era pe confort, amortiza și mai bine și mai confortabil. Nu se bate cu X5-ul la dinamică, nu se bate cu Q8-ul, nu se bate cu Merțanele. Dar e plăcută. Și oricum ei nu-i place să stea în sport, asta e chestia, știi? Tu poți să te duci să-i dai. SP-ul răspunde ca un japonez cu o katană. Imediat îți taie puterea. Op. Nu e bine să exagerăm. Și în afară de zgomotul ăsta, nimic nu te deranjează. Chiar că nimic nu te deranjează. E rapidă, e fâșneață. Direcția
e mai precisă decât la generația trecută, dar pe modul sport mie nu-mi place cum este setată asistarea. E un pic cam greoaie. Dacă o treci pe normal, sau pe eco, e mult mai plăcută. Devine mult mai moale. Și un detaliu foarte interesant, dacă tu ești în sport și faci așa, da, direcția se întărește. Sau ești în normal, cum am făcut eu acum, și n-am dat drumul la direcție, ea rămâne pe normal până când se îndreaptă direcția. După ce s-a îndreptat, atunci se schimbă asistarea, după ce o lași un pic să-și revină. Dacă eu o trec pe eco acum și nu fac nimic la direcție, tot grea o să rămână, tot greoaia o să rămână, până în clipa în care eu o să trec pe punctul mort și o să o las un pic să-și vadă de treabă. Dar cel mai bine e să o lași pe ea. O treci în modul eco, nici măcar pe normal, are suficientă putere, suficient de rapidă, o lași pe ea să-și facă treaba, te uiți la energy flow, te uiți să vezi când se încarcă bateria. Apropo, ambele motoare electrice pot încărca bateria, pot regenera curent, ceea ce e un detaliu drăguț, sau poți să te mai duci la all-wheel drive și să vezi cum este împărțit cuplu. Aparent, la viteze mai mari, când n-ai nevoie de tracțiune integrală, rămâne doar tracțiune față, dar dacă vrei să pleci de pe loc, pleacă în integrală, exact cum v-am spus mai devreme. Transmite cuplul și către spate ca să ai tracțiune bună tot timpul. Altă dotare interesantă pe care o are mașina este Deceleration Assist. Eu mă apropii de mașina din față și folosind fie frânarea, fie regenerarea, păstrează o distanță de siguranță față de mașina din față. Asta este o funcție standard a mașinii, trebuie să o activezi și funcționează precum regenerarea adaptivă la mașinile electrice. Dar uite acum se vede, dar acum îți arată că sunt stopurile pornite, dar până la 20 de km la oră. La 20 de km la oră se dezactivează funcția asta. Ia să vedem. Pac! Vezi? Îți spune. Vezi că s-a dezactivat la 20 la oră. Foarte tare. Hai să punem și un pilot. Pilot adaptiv, cu menținere de bandă, conduce singură, decelerează ușor. Bine, mai are câteva setări de cât de mult poate să te bruscheze. Nu e mare scofală, dar dacă o ții pe o distanță mare, ia, Lane Tracing Assist unavailable soon. Volanul este capacitiv, nu este rezistiv, ceea ce înseamnă că dacă ții o mână sau un deget pe volan, fără să acționezi presiune, vei putea merge așa mult și bine. Poți să mergi cu un deget până la Craiova, poți să mergi. Pilotul merge foarte bine. Hai să vedem ce se întâmplă când nu mai merge și șoferul nu este atent. Deci, dacă eu fac așa, n-am nici ochii la drum, driver inattention detected, lane tracing assist unavailable soon. Ok, acum mă uit, mă vede că mă uit. Take control of the steering wheel. Avem mașină în față, ar trebui să frâneze. Frânează. Ha. Stopping support. Hold steering wheel. Ok. Stopping support. O să oprească mașina, gata. Norocul meu este că și mașina din față a pornit avariile. Norocul meu este că și mașina din față avea avariile pornite și încă le are și atunci n-a fost nicio problemă. Dar cam asta se întâmplă. Mașina te oprește. Și tot aici se oprește și clipul nostru cu Lexusul RX. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu camera de bord. Nu uitați să vă înscrieți, nu uitați să vă abonați. Faceți 900.000 anul ăsta. Eu am fost Duci, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Vă pup. Sper că v-a plăcut. Și așa, aștept părerea voastră în secțiunea de comentarii. Ce părere aveți de Lexusul RX? Vă place sau nu? Sau tot X530 diesel e baza. De bani ăștia mi-au navă spațială și mai rămâne bani de o vacanță. Hai, vă pup, ceau!